Azi aduc în atenția dumneavoastră attribution bias. Este vorba despre un fenomen psihologic care afectează modul în care indivizii percep cauzele evenimentelor și comportamentelor, ale lor sau ale altora. Acest bias poate apărea sub mai multe forme și poate determina oamenii să atribuie succesul propriilor abilități sau eforturi, în timp ce atribuie eșecul factorilor externi. În același timp, oamenii pot atribui succesul altora norocului sau factorilor externi, iar eșecul lor defectelor personale. Attribution bias poate influența semnificativ luarea deciziilor, relațiile și performanța în diferite domenii ale vieții, inclusiv la locul de muncă, în afaceri și în investiții. Haideți mai întâi să vedem o scurtă analiză a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 20/2/2024, înaintea deschiderii pieței de capital în SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Puteți observa pe harta din spatele meu ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 51%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 65,7% și sub medie 34,3%. Am văzut în calendarul economic că ieri băncile au fost închise, fiind sărbătoare în SUA. Azi, guvernatorul Băncii Angliei și membrii MPC vor comenta legat de politica monetară și inflația în Anglia. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA, sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 76, o valoare ce indică lăcomie extremă în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au depășit recent maximele lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici Russell 2000 mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021. Fed menține dobânda monetară la un nivel destul de ridicat și scade masa monetară aproape săptămânal, adică quantitative tightening. Vă prezint astăzi al 5-lea episod din seria de posibile capcane în care ne poate atrage propria minte când vorbim de investiții, trading, dar și în viața cotidiană. Lăsați-mi un comentariu, ați identificat până acum vreun bias la propria persoană? Părtinirea de atribuire este un fenomen psihologic care se referă la tendința oamenilor de a atribui succesele factorilor interni, iar eșecurile factorilor externi. Această tendință poate avea un impact semnificativ asupra traderilor și investitorilor, conducând la decizii suboptimale și pierderi financiare. În trading și în investiții, attribution bias poate duce la supraestimarea propriei capacități de a alege acțiuni, a anticipa mișcările pieței sau a gestiona riscul. De exemplu, un trader poate atribui câștigurile sale abilităților sale de tranzacționare, chiar dacă acestea nu au fost datorate factorilor externi. În schimb, când vine vorba de pierderi, el poate da vina pe volatilitatea pieței, pe manipularea altor traderi sau pe ghinion, în loc să-și recunoască propriile greșeli. Acest tip de bias cognitiv poate duce la supraîncredere și la asumarea unui risc excesiv, deoarece traderul poate supraestima abilitățile sale. Attribution bias poate duce de asemenea la incapacitatea de a învăța din greșeli, deoarece oamenii nu își acceptă defectele, ci dau vina pe factori externi. Traderii pot evita strategiile care au dus la pierderi în trecut, chiar dacă acele strategii ar fi putut fi profitabile pe termen lung. Acest lucru se datorează dorinței de a evita disconfortul emoțional asociat cu pierderea. Părtinirea de atribuire poate duce la luarea unor decizii de trading suboptimale care pot avea un impact negativ asupra performanței financiare.
Traderii care nu își asumă responsabilitatea pentru pierderile lor pot avea dificultăți în învățarea din greșeli și în îmbunătățirea strategiei lor. Părtinirea de atribuire poate duce la emoții negative, cum ar fi frustrare, furie și anxietate, care pot afecta negativ starea mentală a traderului și pot duce la decizii impulsive. Acum haideți să vedem cum putem să combatem părtinirea de atribuire. Fiți conștienți de tendința de a atribui succesele factorilor interni și eșecurile factorilor externi. Analizați cu atenție deciziile de trading și identificați factorii care au contribuit la succes sau la eșec. Fiți deschiși la feedback din partea altor traderi și investitori. Utilizați jurnale de trading pentru a vă monitoriza performanța și a identifica eventualele părtiniri. Consultați un specialist în psihologie financiară pentru a vă ajuta să vă depășiți părtinirile. Să luăm acum câteva exemple concrete. Un trader care obține profituri mari într-o zi poate atribui acest lucru propriei sale abilități de a analiza piața, ignorând rolul norocului sau a unei tendințe generale a pieței. Un investitor care pierde bani într-o investiție poate atribui acest lucru unor factori externi, cum ar fi o criză economică, ignorând propria sa lipsă de diligență în analiza companiei respective. Pentru a depăși attribution bias, traderii și investitorii trebuie să fie conștienți de modul în care acesta îi poate afecta pe ei și pe ceilalți. Ei trebuie să aibă o viziune realistă asupra propriei lor competențe și să accepte responsabilitatea pentru rezultatele lor, atât pozitive cât și negative. Ei trebuie să analizeze performanța lor în mod obiectiv și să identifice punctele lor forte și punctele lor slabe. Trebuie să căutăm și informații care să ne contrazică opiniile și să evite să ne confirme prejudecățile. De asemenea, este recomandat să ținem un jurnal de tranzacționare care să ne ajute să monitorizăm deciziile, emoțiile și rezultatele. Ideal ar fi să stabilim obiective realiste și să ne gestionăm riscul în mod adecvat. Părtinirea de atribuire este un fenomen psihologic important, de care traderii și investitorii trebuie să fie conștienți. Această tendință poate avea un impact semnificativ asupra performanței financiare și poate duce la decizii suboptimale. Combaterea părtinirii de atribuire este esențială pentru a obține succes pe termen lung în piețele financiare. Acest episod face parte din playlistul Biasuri cognitive, mindset de investitor și trader. Voi continua să postez relatări pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, dacă doriți, puteți să îmi lăsați adresa dumneavoastră pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!